guys! După cum indică titlul, astăzi am să vă vorbesc despre experiența mea în ceea ce privește înscrierea la Facultatea de Arte din Malta. Am terminat Liceul de Arte Plastice Nicolae Tonița din București, unde am studiat timp de 8 ani. Am un atestat în arte vizuale, specializarea pictură de șevalet. Am urmat această specializare la îndrumarea profesorilor și a părinților după ce am câștigat câteva olimpiade internaționale de pictură. Eu am fost foarte interesată și de alte lucruri, cum ar fi animația. Mi-a plăcut foarte mult să fac benzi desenate și să desenez manga. În ultimii ani de liceu, bineînțeles că am început să mă gândesc la ce o să fac mai departe. Eram pasionată de foarte multe lucruri și foarte curioasă, voiam să încerc cât mai multe lucruri posibile. Pentru mine se simțea ca un fel de constrângere să fiu nevoită să aleg doar un singur lucru pe care să-l fac toată viața. După mai multe încercări, de la fotografie până la medicină, true story, lăsați un comentariu dacă vreți să aflați și despre această experiență, am conchis că o să merg pe graphic design. Am ales designul grafic pentru că încorporează mai multe lucruri pe care mie îmi place să le fac, cum ar fi arta, fotografia, ilustrația, psihologia și așa mai departe. Fiind atâția ani studentă în Liceul de Arte Plastice, am auzit tot felul de păreri și experiențe despre Facultatea de Arte din București. Și am auzit destul de multe încât să mă decid că nu vreau să studiez aici, ci vreau să studiez la o facultate din afară. Așa am decis să studiez la Facultatea de Arte din Roma, inițial. Cum nu mă puteam pregăti pentru înscriere în timp util, am decis că am să mă înscriu la Facultatea de Arte din București, unde am să studiez timp de un an de zile și apoi să mă transfer la Facultatea din Roma. Însă excursia în care am fost vara aceea mi-a schimbat toate planurile. Vara aceea am fost în vacanță în Malta cu niște prieteni, unde m-am îndrăgostit de insulă și de cel ce avea să-mi devină soț. Atmosfera din Malta m-a fermecat din prima și deja mă vedeam locuind acolo. Era așa pe sufletul meu de artist. Când am văzut în ce circumstanțe de îndrăgosteală mă aflam, m-am gândit că nu aș avea nimic de pierdut să arunc o privire pe internet, să văd ce facultăți au acolo și dacă nu cumva au și o facultate de arte. Malta are două facultăți de arte, la Universitatea din Malta și la MCAST, care este un fel de universitate în stil englezesc, cu un program foarte asemănător universităților din Anglia. Ambele facultăți sunt gratuite pentru studenții din Uniunea Europeană, ceea ce este senzațional, pentru că la noi aici, la Facultatea de Arte, trebuie să plătești dacă nu intri la bursă, iar acolo nu contează dacă intri la bursă sau nu, pentru că nu există un examen de admitere. Tot ce contează este să ai nivelul necesar și să fii fluent în limba engleză. Programul Institutului de Arte, Științe și Tehnologie mi-a mers direct la inimă, a fost ceva ce eu am considerat că mi se potrivește foarte bine. Iar comparativ cu Facultatea de Arte din Roma, pe care eu am ales-o și care este foarte costisitoare, chiar mai costisitoare, mult mai costisitoare decât Facultatea de Arte din București, mi s-a părut o alegere mult mai bună. În plus, iubeam atmosfera insulei și eram îndrăgostită de Luca, așa că până la urmă am hotărât că am să studiez acolo. Inițial am început să mă interesez despre procesul de înscriere pe internet. Am apelat chiar și la niște profesori din departamentul de graphic design, care au fost foarte bucuroși să mă ajute și să-mi împărtășească informații utile. Ba chiar m-au îndrumat către studenți care, ca și mine, veneau din străinătate să studieze în Malta și care au trecut prin aceleași etape prin care eu a trebuit apoi să trec. Și m-au ajutat și cu foarte multe informații utile, au fost foarte prietenoși, foarte deschiși, foarte calzi. În plus, îl mai aveam și pe Luca, care și el își dorea să se înscrie la aceeași facultate, așa că am avut foarte mult ajutor pe partea aceasta. Procesul de înscriere este destul de anevoios, dar asta este mai mult din cauza sistemului birocratic din România. A trebuit în primul rând să îmi formez un portofoliu digital
destul de stufos și calitativ, ceea ce până atunci eu nu aveam, având în vedere că aveam numai pânze și cum ar veni obiecte de artă fizice și nu în format digital. Așadar, mi-am fotografiat toate pânzele, toate sketchbook-urile, toate picturile rupestre și ce mai aveam eu pe acolo și am selectat ce este mai bun pentru portofoliu, deci nu am pus tot ce aveam. Le-am aranjat frumos într-un zip folder și le-am postat pe Behance, unde foarte mulți artiști își postează portofoliile profesionale și de asemenea m-am gândit că ar fi o idee să trimit portofoliul către profesorii cu care deja discutasem și cu care deja mă prietenisem, ca să-mi dea o părere, să-mi spună dacă ar fi ok, dacă ar fi trebuit să schimb ceva sau să adaug ceva. Profesorii s-au arătat destul de entuziasmați și de impresionați de lucrările mele și mi-au spus că dacă totul va fi în regulă cu documentele, nu văd vreo problemă și cred că voi fi admisă. După cum am mai spus, examen de admitere nu există, nu se dă și nu există nici măcar taxe pentru înscriere. Tot ce trebuie să faci este să ai documentele necesare și să vorbești foarte bine limba engleză. Cea mai grea parte abia începea. În primul rând, am aplicat pentru apostilă pentru diploma de bacalaureat. Acum am să citesc exact ce este apostila, ca să vorbesc în termeni mai exacti, să nu vă induc în eroare cu ceva, pentru că este destul de important. Apostila este un certificat eliberat de autoritățile competente ale unui stat semnatar al Convenției de la Haga pentru actele întocmite în țara respectivă, care urmează să fie prezentate pe teritoriul unui alt stat semnatar al Convenției. Depinzând de țara în care voi vreți să studiați, va trebui fie să faceți rost de această apostilă, fie să vă supralegalizați diploma. Pentru apostilă am mers la prefectura din București, care este la Piața Presei Libere, și am ridicat apoi apostila. După ce am aplicat, am ridicat-o de pe undeva din centru, din altă parte. Am plătit pentru ea o sumă modică, o sumă destul de mică, nu mai știu exact cât, dar era o sumă destul de mică. Problema cea mai mare am avut-o când a trebuit să-mi echivalez diploma de bacalaureat în sistemul lor de notare, care este un sistem în nivele, pe nivele, ceva de genul. În Malta, sistemul de notare și sistemul educațional în general este complet diferit de sistemul nostru. Astfel, dacă experiența ta educațională este de nivelul 4, ești practic undergraduate, adică nu ai terminat liceul, dar totuși poți să mergi la facultate, însă trebuie să faci 2 ani în plus de facultate înainte să treci la programul pentru licență. Dacă ești graduate, dacă ai terminat liceul și ai bacalaureatul, atunci ai nivelul 6 și poți să treci direct la programul de licență. Deci această problemă de a echivala diploma a fost a fost un proces întreg, a fost foarte obositor, a trebuit să merg prin tot felul de instituții, prin Malta și prin România, unde știm cu toții cât de nasol este sistemul birocratic. Am fost la Ministerul Educației după ce am dat un telefon în prealabil și mi s-a spus clar că acolo trebuie să mă duc pentru a-mi echivala diploma. După ce am ajuns acolo și am stat la o coadă infernală, am aflat că de fapt ei nu fac așa ceva. Doamna de la ghișeu nici măcar nu a auzit de așa ceva și nici nu a avut răbdare să asculte prea mult ce aveam să-i spun, ce problemă aveam. Devenise deja nervoasă, așa că a trebuit să plec. Cum am aflat eu că de fapt diplomele se echivalează la ei în Malta a fost după ce am făcut mai mult research pe internet, am pus mai multe întrebări. Chestia e că chiar dacă țineam legătura cu acești studenți care veneau și ei din afară și au trecut prin aceleași etape, practic, etapa asta de echivalare pentru unii a fost diferită pentru că, din câte am înțeles, diferă de la țară la țară și studenții cu care eu vorbeam veneau din Serbia, din Polonia, din alte țări, așa că nu prea aveau cum să mă ajute din punctul ăsta de vedere. Deci am aflat după ce am dat mai multe telefoane,
Malta, în România, după ce am căutat mai multe chestii pe internet, pe forumuri. Deci a fost un proces destul de lung, dar până la urmă am aflat că trebuie să echivalez diploma acolo în Malta la ei. În România a trebuit doar să obțin apostila, să traduc diploma și celelalte documente și să le legalizez. Oricum, a fost bullshit chestia cu traducerea apostilei. Vreau să menționez faptul că prefectura mi-a spus clar că va trebui să aștept să îmi traduc diploma de BAC după ce obțin apostila, ca să le traduc împreună și să le legalizez împreună, ceea ce a fost o porcărie, pentru că apostila nu trebuia tradusă, fiindcă apostila este multilingvă. Când am avut toate documentele pregătite, diploma de bacalaureat cu apostila, certificatul de naștere, buletinul și copii după toate documentele, m-am dus într-o excursie specială în Malta pentru a îmi echivala diploma. Dacă mi-amintesc bine, au rezolvat problema într-o zi sau două, maxim. Au fost foarte rapizi. Apoi am mai fost odată în Malta ca să mă înscriu pentru înscriere, unde a trebuit să mă duc în celălalt sediu al facultății, care este practic sediul general, sediul principal, unde au un campus imens din Corradino, care este în celălalt capăt al insulei. La MCAST sunt mai multe facultăți, nu doar Institutul de Arte, Știință și Tehnologie. Clădirea noastră, clădirea artiștilor, este un sediu complet separat, complet diferit față de sediile din campusul universitar și este complet diferit, este într-un stil arhitectonic complet diferit, este un stil mult mai artistic, mult mai tradițional maltez, cu acele cărămizi din calcar, cred că se numesc, așa se traduce limestone, cred. În fine, este ceva mult mai artistic și mai tradițional, complet diferit față de clădirile din campus, care sunt foarte moderne și tehnologice. În plus este, după cum v-am spus, complet separată față de sediul general din campus și este în celălalt capăt al insulei, foarte departe, într-un oraș numit Mosta. Facultatea este fix pe o colină, de unde studenții pot să aibă niște priveliști uimitoare asupra insulei. Se vede insula, se vede marea, este superb, superb. În fine, odată ajunsă în Corradino, procesul de înscriere a fost destul de scurt și la obiect, foarte rapid. Nu prea am ce să vă povestesc despre chestia asta, pentru că a fost doar un procedeu de înscriere cum este și la noi. Doar că a fost mult mai rapid, nu au fost cozi, no problem, adică au fost multe persoane, numai că totul a fost mult mai organizat decât la noi. Apoi, în altă zi, am avut un interviu organizat în prealabil cu un domn consilier al studenților sau ceva de genul ăsta. Practic, treaba lui era să consilieze studenții, să-i îndrume cu privire la calea pe care vor să o ia mai departe în carieră și cam ce facultate li s-ar potrivi. A fost primul meu interviu în limba engleză și cum sunt foarte emotivă de fel, deja îmi făceam scenarii și îmi făceam griji că o să o dau în bară din cauza emoțiilor, însă nu a fost deloc așa, pentru că domnul Raymond John, domnul consilier, a fost foarte priceput să destindă atmosfera într-un spirit foarte voios, foarte prietenos, foarte glumeț, așa. Nu știu, a făcut în așa fel încât să nu mă simt deloc aiurea și să mă simt foarte confortabil și așa că interviul a decurs impecabil, fără absolut nicio problemă. Am fost complimentată pentru engleza mea și mi s-a spus din prima că cel mai probabil o să fiu acceptată fără nicio problemă. A fost o experiență foarte plăcută. Mi s-au pus câteva întrebări, însă domnul consilier a făcut în așa fel încât să nu pară deloc un interviu formal sau un interogatoriu. Părea pur și simplu ca și cum am fi avut o conversație, un dialog. Foarte plăcut. Întrebările erau evident cele clasice, de genul de ce ai ales această facultate, de ce tocmai Malta, de unde vii, care sunt hobby-urile tale, unde ai vrea să te îndrepți cu cariera
și pur și simplu cheia pentru a răspunde la aceste întrebări este să fii sincer, cât mai onest și să fii cât mai clar în ceea ce spui și cât mai hotărât cu putință, în așa fel încât să îi arăți consilierului sau cine te intervievează, să-i arăți că ești foarte determinat și foarte ai încredere în tine și știi că poți să o faci. Cred că este foarte asemănător cu un interviu la un job. Și voiam să vă menționez neapărat faptul că pentru a aplica la această facultate, pentru a studia la această facultate, nu este neapărat nevoie să aveți un atestat de tipul Cambridge sau IELTS. Este de ajuns să aveți acel certificat pe care îl obțineți în urma examenului de la terminarea liceului, examenul de limba engleză, care să ateste faptul că aveți cunoștințe, că sunteți fluent în limba engleză și interviul în sine arată faptul că poți vorbi fără nicio problemă fluent în limba engleză. Cursurile se țin numai în limba engleză. Limba lor oficială în Malta este limba engleză și apoi pe locul 2 este limba malteză, pe care, deci toată lumea în Malta știe și malteză și engleză. Iar la facultate, absolut toate cursurile, fie că studenții sunt din afară sau sunt nativi, absolut toate cursurile se țin în limba engleză. Se mai fac remarci și glume în limba lor nativă malteză, dar este ok, nu trebuie să știți neapărat malteză. Eu nu știu absolut nimic, cred că știu doar câteva cuvinte. În fine, după formalitățile de înscriere și după interviu, am fost să îmi vizitez facultatea mea de pe colină. Inițial m-am dus să-l vizitez pe Luca, pentru că el deja începuse programul cu cei 2 ani în plus al facultății. Cred că așa a fost îndemnat să urmeze anii aceia. Nu mai știu sigur de ce a făcut asta, pentru că avea practic bacul luat, cum ar veni la ei acolo în Italia, cred că e cam la fel. În fine, am fost să-l vizitez și cu ocazia asta am întâlnit și toți profesorii și toți studenții cu care am vorbit în prealabil și care m-au ajutat atât de mult și au fost super bucuroși să mă vadă și m-au îndrumat către doamna directoare, care și ea la fel m-a întâmpinat cu un spirit la fel ca și toți maltezii, aproape un spirit foarte voios, foarte prietenos, foarte comic așa. Și m-a primit la ea în birou, unde am avut o discuție, am discutat, ne-am cunoscut și chiar m-a ajutat să printez unele documente de care aveam nevoie. S-a uitat pe internet, pe website pentru anumite informații pentru mine. Practic nu m-a lăsat să plec de acolo până când nu aveam totul clar în cap, până când nu știam totul, până când nu mi s-a răspuns la toate întrebările, nu m-a lăsat să plec. Ceea ce a fost wow pentru mine, mi-a lăsat o impresie super. Și în plus față de asta m-am gândit, gândindu-mă că probabil că fac așa cu toți studenții, cu fiecare student în parte, nu m-am putut abține să nu zâmbesc, pentru că mi s-a părut ceva wow, ceva super. Practic ar trebui să fie așa peste tot, din punctul meu de vedere. Înainte să plec, doamna directoare, doamna Moira, m-a plimbat prin toată facultatea, mi-a arătat toate departamentele, toate sălile de clasă, toaletele, grădina cu flori, priveliștea de pe deal, harta de la intrare a facultății, absolut tot. A fost pur și simplu o experiență super, a fost genial. Chiar înainte să plec, a ținut să-mi menționeze faptul că în curând urma să se construiască un mare Lidl fix în fața facultății, special pentru studenți, ceea ce o să vedeți în următoarele clipuri că a făcut parte din rutina noastră de a merge la facultate. Cam asta a fost cu formalitățile de înscriere. Am fost un proces destul de lung și anevoios, pe care l-am început cu mult timp, cu câteva luni înaintea înscrierii propriu-zise, și asta vă recomand și vouă, să începeți cât mai devreme dacă vreți să aplicați, dacă intenționați să aplicați la o facultate din străinătate, să începeți cât mai devreme cu putință și să faceți rost de cât mai multe informații cu putință. Să nu vă fie jenă să puneți întrebări profesorilor, studenților. Peste câteva luni, între 2 și 3 luni, parcă,
am primit și confirmarea prin e-mail, am fost felicitată că am fost admisă la facultate. Deci dacă ești undergraduate și nu ai terminat în mod oficial toți anii de liceu, ești practic considerat a fi de nivelul 4 și va trebui să faci 2 ani în plus de facultate înainte să începi programul de licență propriu-zis. Poți să faci acești 2 ani în plus și dacă tu alegi să faci chestia asta, pentru că nu știu, poate nu deții cunoștințele necesare, poate că nu te simți pregătit ca să începi direct cu acel program. Pentru că, sincer să vă spun, programul de licență al facultății, ce am experimentat eu cel puțin la graphic design, este mult mai intens față de programul pe care îl avem aici, în același departament, la graphic design, în România. Practic, ce se face acolo în anul 1, aici se studiază în anul 3. Așa că, dacă nu ai experiență în ceea ce privește arta sau chestii de genul ăsta, ei chiar îți recomandă să faci cei 2 ani în plus, pentru că altfel nu o să poți să faci față. Și acești 2 ani în plus sunt gratuiți, la fel cum este cam tot ce faci la facultate acolo. Nu trebuie să plătești decât pentru materialele tale, dacă ai nevoie de sketchbooks și chestii de genul ăsta. În rest, nu există nicio taxă. Deci tot 3 ani de facultate se face și la ei, numai că dacă faci ăștia 2 ani în plus, vor fi 5 ani, evident. Guys, cam asta a fost pentru astăzi. Nu vreau să vă încarc cu prea multe informații într-un singur clip, așa că am vrut să mă rezum fix la experiența cu alegerea facultății și cu înscrierea. Stați cu ochii pe mine, activați clopoțelul ca să fiți primii care află atunci când voi posta următoarele clipuri despre experiența mea din Malta. Vă las jos în descriere website-ul universității și conturile mele de social media. Apropo, am văzut că și-au refăcut website-ul într-un mare stil și că acum mai nou se pot face înscrieri și online, ceea ce este super, pentru că dacă vreți să aplicați acolo, practic o să vă scutească de un întreg drum, de drumul Malta, și o să trebuiască probabil să vă duceți doar ca să vă echivalați diploma și apoi vă duceți direct să studiați după ce aplicați online. Nu uitați să lăsați un comentariu dacă aveți vreo întrebare pentru următoarele clipuri și să îmi lăsați un like, o apreciere, și dacă nu mă urmăriți deja, urmăriți-mă, pentru că urmează să primiți niște informații posibil foarte folositoare pentru voi. Eu, ca de obicei, vă mulțumesc foarte mult pentru că mă urmăriți și pentru că mă susțineți. Fiți cu ochii pe mine, ne vedem în următorul clip. Pa, pa!